dilatare ale construcțiilor separate prin pereți. Se evită, se admite numai în subsoluri cu luarea unor măsuri speciale. A. Eu cred că e B. AB. Încerc să le evit, dacă nu reușesc, nu reușesc. Dar nu am voie să fac pe sus, prin etaje. La instalațiile interioare de canalizare, schimbările de direcție ale coloanelor orizontale se fac sub unghi de 90 de grade. B-ul. care este pantă minimă de montare a conductelor de alimentare cu apă în instalațiile interioare. A. Panta minimă, 0,10. conducte de apă. Poftim? 0,10. A. În blocurile de locuințe se admit racordarea băilor și bucătăriilor la aceeași coloană? Da. Dacă Nu. nu aparțin aceluiași apartament. Poftim? Nu. Dacă refulează, ce facem? A, băi și bucătării. În blocurile de locuințe se admit racordarea a două băi alăturate? Eu la asta mă gândeam. Da, numai dacă aparțin același apartament. Da, numai dacă aparțin a două apartamente diferite, aflate pe același nivel. Nu. A. Da? Fiți foarte atenți la întrebare, fiți foarte atenți la răspuns, la variantele de răspuns. La întrebarea anterioară la asta mă gândeam. La două băi în loc de baie și bucătărie. Fiți atent. Ce vă întreabă și ce răspundeți. Care este temperatura minimă la care se pot face probe de presiune a conductelor de apă? 5 grade pe o durată de 3 zile, 10 grade pe o durată de 6 zile sau 15 grade pe o durată de 10 zile. Au. A. De ce? De ce nu? În anumite condiții, apa poate îngheța până la 4 grade. Da. Ați văzut că la mașină, când mergeți pe stradă și aveți 4 grade, vă avertizează că e posibil să apară polei. Da? Da. Se admite legarea a mai multe coloane de ventilare. Da, nu. Da. Ce verificări se fac deasupra corpurilor de încălzire dintr-o instalație? Eficace. Probă rece, cald și eficacitate. Corpurile de încălzire. Eficacitate. Așa? Cald. La cald, La cald. Rece nu face. rece, Recea e prima. Că dacă nu face față la proba la rece, înseamnă că nu ține, curge. Ventilarea auxiliară suplimentară a coloanelor de canalizare se prevede la coloane de scurgere care depășesc 45 de metri, coloane de scurgere care depășesc 35 de metri, coloane de scurgere în clădiri cu mai mult de 10 niveluri. B și C. Dacă e B și C, e sigur și A. La clădirile foarte înalte. Nu, înalte, scuze. Foarte înalte, de la 48 în sus, da? Parcă. și foarte înalt. Da. În rețele instalațiilor interioare de apă pentru incendiu, separate sau comune, se folosesc numai conducte din material plastic, numai conducte metalice, conducte din orice material.
Numai conducte metalice. Numai conducte metalice. Da, a fost în altă formă aceeași întrebare și același răspuns mai devreme. Da? Mă întrebau dacă am voie cu conducte comune. Și era da în anumite condiții. Dacă sunt comune, sunt numai metalice. Exact. Am văzut varianta în care am și metal și plastic. Distribuția de la menajer este făcută în plastic, dar toată țeava de incendiu este de oțel și pe racordurile de plastic am electrovane comandate de centrala de detecție. Da, atunci da. Da? Și acolo se permite. Și ca recomandare folosiți electrovane normal închis.